Salut tuturor, eu sunt Dani și bine am găsit la un nou episod, la un nou joculeț pe nume Cops and Robbery 2. Acum sunt pe modul multiplayer, nu pe single player. Atât de super la jocul ăsta că poți să fii și pe multiplayer dacă vrei. Și acum, noi suntem hoți. Ați văzut că erau 4-4 la o bancă. Dacă nu știți jocul, e vorba despre arme. Tu ești hoț sau polițist, ce vrei, și trebuie să scapi de inamici. Eu acum sunt pe multiplayer, la o bancă. Scuze că mă mișc așa încet, dar e greu. Jocul e gratis, deci... O, le creăm de greu. Cum omor, frate? Nu! Deci, bă... Frate... Deci, stai, nu spune că mi-a să... Uneori se mai lăguiește jocul și se schimbă numele, efectiv. Frate, cum nu l-a omorât pe ăla grenada, mă omorât pe mine, fiu era în spatele lui. Doamne. Mă scuzați, mai apare reclame din când în când. A, smui cu căcatul tău. Aici? Da, aici. Da, să-mi pun numele acum. Dani. Aște. Gata. Back. English. Și hai la un muzeu. Maximul este de 8 jucători. Apropo. Deci 4 într-o echipă, 4 într-o echipă. Și în 3 minute trebuie să câștigi cineva. Apropo, sunt în total, nu mai știu, 6 nivele, deci banca, casinoul, orașul, care e pe satul meu, muzeul, adică ăsta, și noua bancă. Și o nouă bancă. Deci 5, nu 6, pardon. Avem multe arme în jocul ăsta. Nu știu dacă sunt mai adăugat arme noi. Dar în fine, ne jucăm și noi un pic, pe multiplayer. Primul meci nu mai știu dacă l-am câștigat sau l-am pierdut. De la 2. MP5 care e ăsta și rifle-ul le-au adaptat. Care trage? E acolo. La muzeu am fost odată atât de bun că câștigam într-una. Pute, fugi. Scuze că m-am mișcat atât de greu. Ei, am câștigat. Primul meu match, cred că l-am pierdut, că eram prea impresionat ca să așa mai joc. Și al doilea, cred că l-am câștigat, nu mai știu cum a fost. Uneori eram atât de bun. Eu eram singur versus 2-3, cam așa, și câștigam mereu. Ăștia nu mai știu ce să facă. Îi bătea mereu, la rând, la rând. Fiind precauți. Cred că mă aștept acolo, la sala diamantelor. Am crezut că o să slăbesc la jocul ăsta, dar chiar am devenit bun. Chiar încă sunt bun. Bun, acum sunt mai mulți. Orașul e preferatul meu. Deci, vă repet, jocul se numește Cops and Robbery 2. Este gratis și puteți juca și pe multiplayer. Unul se mai gliciuiește serverul și... Adică se pierde serverul și trebuie să-l găsească. Și atunci trebuie să te duci pe altul. Scuze dacă mă mișc greu, dar... În toată lumea că degetul, nu știu care e faza. Au, dar uneori mă ascund fix acolo, mi-am tras gloanțele. Uneori mă ascund pe acolo și când vine un polițist, îl pun pe la spate. Tot pe aici. Am un loc secret unde să mă ascund. În caz că vine altul. Când sunt singur la hoți în oraș, și 3-4 polițiști. Am un loc unde să mă ascund. Special. Ăla cu sniperul. Odată am bătut 3 oameni de la distanță. Deci ăia se ascundeam de i-am omorât. La casino. E chiar șmecher jocul. Mai ales că e gratis. Deci un fel de Battlefield. Mai pentru copii. Adică am văzut și la Rafael Battlefield pentru copii. Mi l-am instalat doar că nu mergea, nu știu care era faza. Dar ăsta e cam la fel.
Super! Am câștigat și la poliție și la hot. Nu știu, acum mă duc să vă arăt pe single player. Ah, bă, am ieșit din joc, mă scuzați pentru o clipă. Da, bun, gata, am revenit. Pe modul single player, uitați, banca, casinoul, orașul, muzeul și noua bancă. Normal, hard și așa. Ai 100, ai 100 viață. Pe ăsta, pe multiplayer, e ca și cum ai avea viața pe hard. Pentru că pe easy, viața ți se regenerează foarte rapid, pe normal. Ți se regenerează normal. Dar pe hard, nu ți se mai regenerează. E chiar șmecher cu regenerarea asta. Hai la oraș. A, m-am uitat să vă spun, avem și ajutoare acum în joc, dacă ești pe single player. Uitați-vă, vedeți? Deci jocul ăsta chiar îmi place mult. A fost unul din primele jocuri pe care l-am avut pe tabletă. Și da, pe tabletă, dar acum sunt pe telefon. Și aici poți discuta cu coechipierul tău. Întoarce-te înapoi. Stai aici, du-te și omoară, urmărește-mă. Follow me, haide. Vină după mine să vă prezint armele. Asta a fost recent băgată. Un shotgun de armată. Sniper. Pistol. Ultimele două le are și hoțul. Să revenim. Ai gloanțe infinite în jocul ăsta. Flashbang-ul. Eu înainte nu știam...